Vă mulțumesc, domnule profesor. Asta este ceea ce prezintă la pornește domnul Iosub. Este o temă de cercetare începută de mai mult timp de către mine, în cadrul Administrației Naționale de Meteorologie, împreună cu domnul Crăciunescu aici de față, și continuată în cadrul Advanced Studies and Research Center. Sper, o să încerc să vorbesc suficient de tare, am multă cafea, mă auziți în spate, da? Prefer să las microfonul deoparte. Un scurt outline al prezentării. Vom vorbi puțin despre zăpadă. De ce este foarte important să cunoaștem stratul de zăpadă? Cum putem să facem acest lucru? Fie prin mijloace tradiționale, măsurători în teren, fie prin tehnici de teledetecție. Vom vorbi puțin, câteva slide-uri foarte teoretic despre unul din cele mai bune centre de informații pe acest topic. Domnul Nedelcu vorbea mai devreme de resursele europene. Eu voi vorbi astăzi de o resursă din Statele Unite. Un portal foarte comprehensiv, atât cu date de teren, cu meteorologie, metode de cercetare și așa mai departe, pentru ca în final să abordăm vigerios produsele Modis Snow. Nu voi insista foarte mult pe diferite realizări pe această temă. Voi prezenta produsele și ceea ce s-ar putea face cu ele. Urmând ca dumneavoastră să vedeți în ce măsură vă pot ajuta, în ce măsură ele pot fi folositoare cercetării dumneavoastră. Iar pe final, câteva filmulețe, aplicați, exemple. Așadar, după cum spuneam, stratul de zăpadă. Am făcut puțin brainstorming și am pus în acest slide câteva motive. De ce ar fi important să știm ce se întâmplă cu stratul de zăpadă? În primul rând, motive economice, care țin atât de sporturile de iarnă. Cu câțiva ani în urmă, tot în acest amfiteatru, domnul Mihai și Șangric aveau o prezentare foarte interesantă despre aplasarea unei burti de schi. Dânsi atunci aplica o metodologie bazată pe tehnici GIS pentru a determina cât de pretabilă este aplasarea unei burti de schi prin zona Piatra Mare, dacă nu mă înșel. Ei bine, poate că aceste eforturi ar putea fi dublate de analiza stratului de zăpadă. Găsim un șir lung de imagini sau din alte surse și vedem, a fost zăpadă acolo, câte luni pe an. Este rentabil acest lucru? Pentru că aplasarea unui astfel de obiectiv economic va aduce cheltuieli, va aduce distrugeri de mediu și așa mai departe. Apoi, tot în prezentarea domnului Nedelcu se amintea de gestionarea eforturilor și resurselor autorităților locale în situații de criză. Ei bine, în cazul unor furtuni de zăpadă, știți foarte bine panica ce apare la televizor, câteodată nici autoritățile locale nu mai știu cum e mai bine să direcționăm resursele, ce e mai bine de făcut. Și nu în ultimul rând, aceasta este o resursă foarte importantă pentru planning-ul activității hidrocentralelor. Bun. Determinarea proprietăților stratului de zăpadă, așadar. Două abordări majore. Fie culegerea de informații reale din teren, care se poate face prin vari moduri, campanii de măsurători sau instrumente amplasate în puncte fixe. Experiența colegilor din Timișoara spun că, cel puțin în România, nu este foarte fezabilă amplasarea unor instrumente, chiar și e foarte necomplicate, deoarece vor sfârși invariabil prin a fi furate. Așadar, abordarea de culegere de date reale din teren se rezumă la campanii expediționare. Un exemplu de astfel de campanie, axat pe estimarea riscului de avalanșă, a fost început tot în Administrația Națională de Meteorologie și prevede completarea informațiilor obținute de la stațiile meteo cu măsurători expediționare în 3 sau 4 puncte. Aceasta este o abordare. Cealaltă sunt o combinație a tehnicilor de teledetecție, integrate apoi într-un sistem informațional geografic. Bun, să vedem plusuri și minusuri din nou pentru datele real măsurate. Evident, sunt date reale de teren, putem planifica în funcție de obiectivele noastre când să se facă aceste campanii de măsurători, prin urmare avem rezoluții temporale și spațiale variabile. Totuși, este dificilă și experiența mea arată că este dificilă realizarea unor astfel de campanii. În primul rând, datorită condițiilor meteo, instrumentele nu funcționează foarte bine. Am ilustrat mai jos un mic colaj cu câteva din riscurile lucrului iarnă în teren. Prin urmare, le vom orienta mai mult pe tehnicile de teledetecție, care pot fi zboruri aeriene,
efectuate foarte intensiv în anii 70-80 sau folosirea de imagini satelitare. Să din nou vedem care ar fi punctele forte și care ar fi punctele slabe ale fiecărei tehnice. Zborurile aeriene sunt minunate, doar că sunt foarte scumpe. Avem ilustrat aici o imagine. Bun. Este o imagine din partea centrală a munților Făgăraș, partea superioară a Văirele, aici este interfluviul Viștea Moldoveanu. Observați că precizia este foarte bună. Se văd clar culoarele de avalanșe, se poate face o delimitare foarte clară a zonelor cu zăpadă și așa mai departe. Însă, după cum spus, prețul este un factor limitativ. La fel și dacă ne-am dorit să ne folosim pentru cartografie istorică, din nou ne-am izbit de lipsa unor detalii ca altitudinea de zbor, ruta și așa mai departe. Astfel încât singura soluție, consider eu, o soluție viabilă, durabilă, este folosirea imaginilor satelitare. Aici este o imagine aster, care cuprinde tot așa Carpații de curbură plus partea estică a munților Făgăraș. Iar aici este un detaliu care nu arată rău și aici putem delimita foarte bine zona împădurită, zona acoperită de zăpadă. Prin urmare, ar putea fi o soluție bună. Problema este rezoluția. Domnul Nedelcu a amintit în prezentare de rezoluțiile spațială, temporală, spectrală și așa mai departe. Este foarte important să ne gândim, în primul rând, când începem o activitate, o astfel de activitate de cercetare, ce dorim să facem cu studiul nostru. Dorim să facem o monitorizare la nivelul unui bazin Mureșul sau, cum am arătat aici, pe partea superioară a Argeșului. Vrem doar să aflăm situația punctuală dintr-un an, poate a fost un an mai particular, secetos, cum e acum, vrem să vedem ce s-a întâmplat iarna, sau dorim o monitorizare intensivă 2000-2011. Deci, prin urmare, întotdeauna, înainte de a începe o amplă campanie de strângere de imagini și prelucrare, trebuie să ne gândim ce dorim să facem cu ele. Iar punctul 2, odată ce ne-a hotărât asupra unui tip de imagine, este necesar să cunoaștem foarte bine înainte de a ne apuca de treabă. Bun. Voi insista foarte puțin pe acest cuvânt amintit, teledetecție. În subtitlul de mai devreme ați văzut două cuvinte cheie. Proprietăți ale stratului de zăpadă, prima parte, și teledetecție. Ce putem afla noi din spațiu, apropo de stratul de zăpadă? Putem să-i aflăm extinderea acestuia, după cum ați văzut și în slide-ul anterior. Poate mergem puțin. Apoi, deci putem delimita aici foarte clar oricare dintre imagini ar fi care este extinderea stratului de zăpadă. Iar apoi, interpretând mergând mai mult în detaliu, putem să aflăm diferite proprietăți ale acestuia, cum ar fi densitatea, conținutul în apă, snow water equivalent. Și mai putem, aici fac apel și la prezentarea de mai devreme, modelele numerice, mai putem colecta o serie de informații utile care să ne servească drept suport în analiza pe care am intervenit. Am selectat două definiții la întâmplare, oarecum, ale teledetecției, dar vedeți, ambele au în comun lipsa interacțiunii directe cu obiectul și acea rezoluție de care aminteam, acele caracteristici ale senzorului de care aminteam mai devreme, și anume rezoluția spectrală, spațială sau temporală. Foarte pe scurt, un slide teoretic, în sprijinul a ce spuneam mai devreme. Trebuie să știm atunci când alegem un tip de imagini, să cunoaștem foarte aceste 4-5 caracteristici. Care este rezoluția lor, care este frecvența temporală, pentru că nu vom putea, spre exemplu, să urmărim dinamica zăpezii în munții Făgăraș între 2000 și 2011 cu imagini Lansa. Ele oferă, într-adevăr, o rezoluție spațială foarte bună, dar rezoluția temporală nu este la fel de bună. Invers. Dacă vrem, cum arătam mai devreme, variant superior al Dâmboviței sau al Argeșului, să vedem o delimitare clară a stratului de zăpadă, nu o vom putea face cu imagini NOAA sau MODIS. Prin urmare, trebuie să avem aceste lucruri în minte. Și am ajuns la, practic, aici începe prezentarea. Câteva cuvinte despre National Snow and Ice Data Center. Este o instituție științifică foarte solidă, susținută de NASA, NOAA și NSF, vedeți mai jos, în care majoritatea activităților legate de studiul criosferic din Statele Unite se concentrează.
Este structurată pe câteva secțiuni principale, programe și proiecte, publicații, noutăți. Vă puteți face abonament la o mică publicație scrisă bilunară, parcă. Aici este un print screen cu prima pagină a portalului. Dar în cadrul acestei prezentări ne vom axa pe partea de date. Deci ce date? Că până la urmă ăsta era titlul prezentării. Tot aici, tot pe prima pagină, dacă nu suntem aici, se află și resursele pentru prelucrarea datelor, se află nenumărate resurse teoretice care fundamentează dezvoltarea acestor date de care am venit. Prin urmare, veți putea găsi algoritmii care au condus la obținerea anumitor produse. Este important și acest lucru, să avem o idee, să cunoaștem modul în care anumite produse au fost obținute. Iar din multele date disponibile în acest portal, ne vom opri la datele Modis Now. Câteva cuvinte despre Modis. Spuneam mai devreme că trebuie să cunoaștem datele pe care le folosim. Este un senzor de rezoluție medie sau slabă, acum în noua abordare, cu 36 de intervale spectrale. Am putea spune că este aproape un hypersensor. Două benzi la 250 de metri, încă 5 la 500 de metri, iar restul la 1 km. Importante pentru obținerea produselor SNAW sunt primele 7 benzi. Prin urmare, vom avea un produs cu o rezoluție de 500 de metri. Nu e bine, dar nu e nici rău. Aici este o prezentare mai amplă a acestor intervale spectrale, cu domeniile lor de aplicabilitate. Și după cum spuneam, pentru produsele Modis Now, mai importante sunt benzile 2 și 5. Așadar, suita de produse Modis Now aveți prezentată pe print screen-ul din dreapta. În această prezentare voi insista pe produsele Daily Snow Cover și 8-Day Composite. Mai există o serie de alte produse disponibile pentru modele, pentru alte aplicații. Așadar, vorbim de două produse. Produse zilnice și sinteze pe 8 zile. Sintezele fiind în zonă montană, avem șanse foarte mari, după cum vom vedea și în capitolul de exemple, să întâlnim nori. Prin urmare, chiar și este posibil ca și în 3 imagini consecutive, zona noastră de interes să fie acoperită de nori. Prin urmare, dacă nu este neapărat necesar să folosim o rezoluție temporală zilnică, putem foarte bine să folosim aceste sinteze pe 8 zile. Câteva cuvinte despre obținerea acestor produse. Este un algoritm foarte complex, denumit SnowMap. Este deja colecția 5 de produse, însemnând că colecția 5 ce înseamnă? Primele 3 colecții au avut rol de validare. Deja este un produs la maturitate. Îmi face plăcere să spun că și în România a fost produs un astfel de studiu de validare în cadrul colectivului din care a făcut parte. Lucrarea științifică o puteți găsi pe portalul menționat mai devreme. Așadar, am vorbit mai devreme de datele disponibile, de produsele pe care le-am putea obține, cum putem să le integrăm într-o activitate de cercetare. Am imaginat în acest slide un posibil flux de lucru, bazat exclusiv pe tehnologii open source. Prima parte ține strict de lucru în cadrul portalului de mai devreme și se poate realiza în orice browser doriți. Mozilla... Nu mai știu ce să fac. Mozilla folosești. Odată ne presupune că ne-am făcut selecția foarte atent, ținând cont de aceste criterii. Am proces voinices de la download și ne-am trezit cu foarte multe imagini într-un format nu tocmai prietenos, HDF, Hierarchical Data Format. Din fericire există mai multe, dar eu sunt familiarizat cu două unelte foarte convenabile prin care putem desface aceste imagini, le putem mozaica, georeferenția și exporta într-un format, să spunem, geotif. Ulterior, folosind alte soluții gen QGIS sau GRASS, ne putem completa baza de date cu modul de utilizare al terenului și putem, în sfârșit, să lucrăm. Mie poate părea foarte stufos și alambicat acest tabel, dar în realitate el este solid și funcționează. Bun. Trecem
trecem acum la câteva exemple, dacă domnul Iosif nevoiește. Bun, aceasta este o imagine produsă, după cum vedeți, în cadrul Administrației Naționale de Meteorologie. Este o imagine de la începutul lui ianuarie 2006. Cu SIAN erau reprezentate suprafețele acoperite de zăpadă și cu al nori. Am făcut un mic mozaic cu imagini zilnice. Ok, observați ce spuneam mai devreme. Folosirea imaginilor zilnice induce acest risc al prezenței norilor. Acestea cred că sunt am selectat imaginile care erau cât de cât folosibile din cuprinsul a unei săptămâni. Mai luăm o dată? Da, mai trebuie. Chiar și cu observăm Apuseni acoperiți cu zăpadă, observăm prezența zăpezii în partea nordică a Moldovei, tot lanțul carpatic e acoperit cu zăpadă. Vom mai reveni cu o animație în câteva slide-uri bazată pe produsele de 8 zile și vom putea vedea atunci diferența între aceste două abordări. Bun. Am trecut un pic cam repede în slide-ul de prezentare al produselor MODIS peste parametrii care se puteau, peste caracteristicile stratului de zăpadă pe care le putem obține. Putem obține 3 informații principale. Extinderea stratului cu zăpadă, așa cum este prezentat și aici, albedoul zăpezii. Aici este o altă reprezentare. Albedoul suprafețelor acoperite cu zăpadă, pe care îl vedem, este mult mai ridicat în zonele de câmpie, în zonele sudice, și mult mai redus în zonele montane acoperite cu pădure. Și mai există un produs numit Fractional Snow Cover, dezvoltat pe o analogie cu un indice al zăpezii generat din Lansa. Este toată discuția științifică, o găsiți pe site. Aici avem 3 produse, 3 snapshot-uri din această imagine, din partea centrală. Aici am schimbat puțin reprezentarea, zăpada este reprezentată cu alb. Aici avem Snow Cover Extend, extinderea stratului cu zăpadă, care vedem clar. Munții Făgăraș și Trupa Bucet sunt acoperite cu zăpadă. Observăm și variația albedoului zăpezii, mai mare în zona înaltă și scade pe măsură ce intrăm pe văile sudice. Și acest Fractional Snow Cover, procentul din pixel acoperit cu zăpadă, care, evident, după cum am văzut și din primele 2 imagini, este mai mare în zona înaltă și scade pe măsură ce ne apropiem de văi. Din nou, tot așa un exemplu, în zona Sinaia, tot așa cu alb. Aici este Otcoava Bucegilor, aici este Valea Prahovei. Vedem cu alb suprafețele acoperite cu zăpadă, în partea aceasta albedoul zăpezii, iar aici procentul de pixel acoperit cu zăpadă, Fractional Snow Cover. O voi lua acum o animație, de data aceasta un ansamblu de imagini pe parcursul unui întreg an, alcătuit din sinteze pe 8 zile. Vom vedea de data aceasta că informația este mult mai ușor interpretabilă și mai folositoare. Aici am reprezentat cu SIAN suprafețele acoperite cu zăpadă. Iar intervalul îl avem în stânga sus. Observăm la începutul lui noiembrie este zăpadă în arcul carpatic. Extinderea stratului de zăpadă variază. Apoi avem un prim episod de ninsoare, la începutul lui decembrie, mai consistent. Suntem deja la începutul lui ianuarie 2004, care, cum ar spune televiziunea în România, este sub zăpadă. Statul de zăpadă se restrânge spre sfârșitul lui februarie, rămânând prezent în sub
și în zonele montane. Urmând ca apoi el să se diminueze până la sfârșitul lui mai. L-am oprit că nu se mai interesează. Acestea au fost câteva exemple. Pe partea de aplicații, acum imaginați-vă, avem un set de geotipuri cu informație calitativă pe care le putem introduce într-un sistem informațional geografic. Practic, putem face orice calcule dorim. Putem calcula prezența stratului de zăpadă pe etaje de altitudine. Putem asocia această prezență a stratului de zăpadă cu stratul de zăpadă. Aplicațiile sunt practic nelimitate. Ele țin cont strict de proiectul personal, ceea ce dorim să facem cu această aplicație. Iar aici este un exemplu pe bazine hidrologice. A fost un set de hărți făcut de Administrația Națională de Meteorologie pentru Institutul Hidrologic, în care aceștia doreau să știe, printr-o metodă alternativă, care este acoperirea cu zăpadă principalele bazine hidrografice pentru o anumită dată. Și vedeți cât de clar și cât de bine se poate integra acest produs Snow Cover. Se poate calcula, evident, suprafața, pe județ, pe etaje de altitudine, practic orice dorim. Mai am timp? Dacă mai am timp, aceasta este o direcție, o altă resursă, o altă abordare. Tot ce v-am prezentat astăzi sunt imagini optice și ați văzut cât de supărători pot fi nori. Dacă avem ghinion să avem un an noros, atunci numărul de imagini folositoare va fi foarte redus. O soluție la această problemă este folosirea imaginilor RAW. Însă prelucrarea acestor imagini este un proces foarte complicat. Pe mine mă depășește, mărturisesc, astfel încât abordarea pe care o încerc este de a găsi produse, la fel ca și la modis. Dacă avem calitățile și ce care e necesară, putem să ne derivăm singuri acest indice de zăpadă. Dar mult mai comod este să folosim produse gata prelucrate și să ne concentrăm, să ne folosim energia pentru activitatea de cercetare. Și aici voi încheia prezentarea cu un produs tot de la un satelit american, este un senzor radar AVSR pe platforma Aqua, iar acești domni au dezvoltat un produs echivalentul NATO. Rezoluția, din păcate, este una foarte slabă, un pixel este la 20 de km, dar sunt imagini radar. Prin urmare, putem beneficia de ele indiferent de condițiile atmosferice. Acesta este un exemplu făcut la începutul lui 2010. Din nou se construcționează foarte clar și nu doar informația în sine ne interesează, dar și episoadele de ninsoare sunt foarte clare. Se vede clar când a nins, când s-a apropit zăpada, când a venit următoarea ninsoare. Prin urmare, mi se pare o resursă foarte interesantă. Cu acestea închei prezentarea, vă mulțumesc, scuze dacă am fost prea lungă.